Primăriile comunelor Lerești, Băbana, Bughea de Jos și Budeasa au fost recompensate pentru implicarea în acțiunile de ecologizare, reciclare și colectare selectivă a deșeurilor. Campania a constat într-un program pilot de colectare selectivă în saci returnabili direct din gospodăria cetățenilor. Elevii informează comunitatea, cetățenii selectează. Principiul de bază al proiectului, bazându-se pe cunoștințele acumulate în timp de elevi, ce au fost transmise cetățenilor din localitățile unde ei învață, pentru ca aceștia din urmă să beneficieze de modul corect în care se va face colectarea selectivă a deșeurilor de ambalaje. Îi invit alături de mine pe reprezentanții primăriei Bughea de Jos și încă o dată vă mulțumesc pentru acțiunea din acest an. Avem și o diplomă și, bineînțeles, mai târziu și premiul după ce finalizăm. Vă rog să ne spuneți câteva cuvinte despre implicarea noastră. Vă mulțumesc pentru această acțiune. Este deosebit de mobilizatoare. Așa a fost și va fi în continuare, la care vom participa permanent. Așa cum au arătat și colegii mei, antivorbitori, la comunitatea Bughea de Jos, pot să spun că deocamdată nu am mobilizat elevii, însă este ca obiectiv primordial începând cu 1 ianuarie 2018. Reciclarea, selectarea și întreținerea spațiilor din domeniul public și privat al comunității curate a fost un obiectiv primordial și este în continuare. Am folosit prin educație cetățenii comunei, am insistat pe această problemă foarte mult ca să selecteze gunoiul menajer direct din gospodărie de când pleacă. Și nu numai atât, am mobilizat și pe cei de la legea 416 beneficiari de ajutor social, fapt pentru care am reușit să predăm până la această dată circa 23 de tone de gunoi reciclat, selectat. Astăzi mai predăm aproape 3 tone la Câmpul Lung și până la finele anului îmi propun ca peste 30 de tone să depășesc cam acesta. La Bughea de Jos, de la începutul anului și până în prezent, au fost reciclate 23 de tone de gunoi, fie că vorbim de plastic, hârtie, metal sau sticlă, iar acțiunile de acest fel vor continua și pe viitor. Ca un obiectiv pentru anul viitor, și chiar mă bucur ce am văzut la dumneavoastră cum prezentați, este și selectarea sticlei. Sticla care, numai pentru faptul că este cu o greutate foarte mare în cadrul gunoiului menajer, dar este și un produs care se găsește și la ora actuală nu se mai colectează de nimeni și ne-am propus să selectăm și acest produs, acest obiect din gospodăriile noastre, fapt pentru care am și stabilit niște măsuri să începem de anul viitor, pentru că este o cantitate foarte mare, în primul rând crește cantitatea predată, care este cu probleme, și în al doilea rând putem să reciclăm, să ne ajute pe partea cealaltă. Și la Lerești, autoritățile locale au fost recompensate pentru acțiunile susținute desfășurate la nivelul comunei în ceea ce privește reciclarea selectivă. Este un dublu performer și dacă astăzi l-au primit premiul pentru implicarea în partea de colectare selectivă la deșeuri, din deșeurile municipale, va mai primi un premiu până la sfârșitul anului pentru deșeurile electrice și electronice, pentru că s-a implicat foarte mult și în acest capitol Primăria Lerești și vă invit alături de mine și vă mulțumim încă o dată pentru tot ceea ce faceți. Vă mulțumim pentru premiu. Este o motivație pentru noi. Acest premiu nu este al nostru, nu este al meu, este al tuturor cetățenilor, este al salariaților din instituția pe care o reprezentăm. Toți ne-am mobilizat. Oamenii noștri, cetățenii noștri au înțeles foarte bine că, în primul rând, comunicarea este un lucru ușor de înțeles dacă este explicat cum trebuie. Pentru perioada următoare, obiectivele Consiliului Județean Argeș și ADI Serfsal sunt obținerea unui grad de 100% acoperire cu servicii de colectare și transport, atingerea indicatorilor de reciclare și deviere de la depozitare de 50% până în 2020, conform directivei europene.
Diminuarea cantităților de deșeuri printr-o gestionare corectă a acestora, începând cu selectarea la sursă până la tratarea și valorificarea fracțiilor nereciclabile, valorificare energetic, compost, dezvoltarea prin investiții complementare a instalațiilor de tratare mecanico-biologică din centrele de management Pitești, Albota, Câmpulung, Curtea de Arce și Costești.